Cine nu și-ar dori să fie Lia Gălăgia pentru o zi? Nu știu. Uite, eu îmi doresc să fiu Lia pentru o zi, pentru că îi inspir pe oameni și îi încurajez să facă tot ceea ce pot pentru a ajunge la rezultate. Ar plăcea să fiu Lia, pentru că asta ar însemna să fiu foarte înțeleaptă, să găsesc întotdeauna răspunsul potrivit. Și mi-ar plăcea să fiu Lia măcar într-o zi, pentru că știu tot despre recrutare și pentru că în momentul în care m-am angajat la Human Direct și am început să spun oamenilor că lucrez aici, cel mai des primeam reacții de tipul: ai, tu lucrezi cu Lia? Da, la Human Direct. Mi-ar plăcea să fiu acum Lia, pentru că o am pe Victoria cu mine tot timpul și mă așteaptă cel mai frumos rol din viața mea, rolul de mamă. Dacă aș fi eu Lia pentru o zi, cred că aș face pe toată lumea fericită. Nu știu, asta ar fi scopul meu în viață, să fac pe toți să zâmbească. Aloha! Astăzi numele meu este Lia Mihuț și ca să vă zic de ce este fain să te cheme Lia Mihuț, este din cauza faptului că sunt o persoană pozitivă, întotdeauna am un lucru bun de zis despre oameni. Și da, mi-ar face mare plăcere să fiu Lia pentru o zi, pentru că îmi place cafeaua.